Băieți, după foarte mult timp de încercat să facem video, în sfârșit am reușit. Pentru că eu am avut probleme cu netul, se închide și astea și la un moment dat am putut să facem și noi video. Ne-a dat și pe noi cremate frumos. Ca altceva nu avem ce să ne dea. Hai că impostor m-a dat. Pink vented. Ok, bă, zi-mă și tu în engleză, pink. Am intrat din greșeală la baterii. Bine, mă, am scos un impostor afară. Bine, dacă e impostor. Dacă nu, știi că Da, e impostor. Bă, cum să dai eventul de față cu toată lumea, mă? Bă, da mai dă, mă, multe sabotaje. Chiar mă enervează. Bă, e Cyan. Știi de ce? Pentru că nu stătea de oră să facă ăla. Asta e că aici o să le era. Mario, am taz vizibil la Shields. A, bă, vino să-l vezi. Bine, dar nu mă omorâ dacă ești impostor. Hai. Bă, marș de aici. Nu marș. Ești. Ai încredere în mine, că dacă eram eu impostorul, te-aș fi omorât acolo. Da, nici că nu mă omori. Fă bune, tu vii după mine, mă? La electrical. Cu alb și cu mov. Mă doar cu mov. Acum vin și eu. Și mi-e cam frică. Bă, stai și cu mine, mi-e frică cu ăștia doi, bă. Păi mai este un singur impostor. Bă. Adică tu, nu? Nu. Bă, cea mai bună ascunzătoare aici e între astea, între firele astea. Bă, e cam white, că cam aretați la toate, înțelegi? Și e cam suspect. Păi, că și eu mai arătați aici, deci parcă am spus că și pe tot. Păi da, bă, dar chiar așa la fiecare de la să aibă? Pe bune. Hai, Mario, că ai văzut... Pă bune, n-ați văzut niciunul cine mi-a dat kill? Da, roșu. Așa, de emergency. A, dar stai că nu poți. Bă, du-i, bă, naibii, bă. Știi de ce? Știi de ce, bă? Roșu și cu albastru sunt prieteni. Zi repede, bă, ăsta. Pred, în chat. Sai, mă, ce? Păi da, știi de ce a zis Cyan? Pentru că l-a văzut atunci, că n-a dat refer și era lângă corp. Bine, mă! Bă, zi-mă lui Sorta să nu-ți mai intre în cameră, că facem și noi aici un videoclip. Paula, zici că faci videoclip. Cremate. Nu sunt Paula, nu te și tu. Și că mă dă de necreme și zice Paula, impostor? Bine, mă, Gigi. Mamă, bă, Gileani. Bă, mă, dar de ce nu ne dă, bă, impostori? Că odată ne-a dat de... Câte ori ne-a dat, bă, impostor odată? Pe amândoi. 30 de secunde, kill fără Bă, măre, de câte ori ne-a dat odată impostori? De câte ori dacă ne-a dat impostor? Mamă, nu bă, și impostor m-a dat.
De câte ori ne-a dat pe amândoi impostori? Aia mare că faci un kill și gata, ia stai să văd eu. Da, bă, tu nu ești. Da, știi că ăștia... Da, ce să mai uai direct. Bă, dar trebuie să taci, că oricum știi să mă iei. Nu, bă, deci dacă te duci de... White direct. Bă, mare, nici nu mai trebuia să zici. Nu. A, mă, mare, votează odată pe White. Te votez pe tine. Ce-am crezut că mă votez pe mine? De rank cu Bă, știi de ce l-am suspectat pe White? pentru că venea după tine. Nu că venea după mine. Că el s-a dus într-o parte în navigation și după aia nu mai era. Și am zis, bă, ăsta sigur s-a dus prin vent. Bă, hai mă să intrăm pe altă mapă. Nu, mă, nu. Păi punem pauză mă la video și după intrăm. Că aici... Hai băieți, intrăm și noi pe altă mapă. Pun pauză și revin. Cu video. Gata băieți, am revenit cu videoclip în forță. Închidem ușa. Bă, nu cred că o să se uite foarte mulți oameni la video ăsta. Bă, dar măcar să am și eu 10 like-uri. Bine, 10 like-uri e mult. Măcar 10 like-uri e mult pentru un singur abonat. măcar 6 like-uri. Bă, taci din gură că odată la un abonat am strâns multe like-uri. Am strâns vreo 5, că am mai avut eu un canal de YouTube, dar... de YouTube, zici că-s moldovean. Am zis di. YouTube. Oh, bă, dar... Chiar așa nu mai intră nimeni. Bă, hai să venim când ne bagă în meci, că aici cam intră greu ăștia. Gata, băieți, am revenit. 3 de 1 și noi. Cremate. Mamă, ce-am îndrăgut tine să cu... Gigatene, 3, 2, 1 și cremate. Bă, din moment ce-i fumate, Ardeleanu 209. Băieți, dar chiar pe Mario îl cheamă Ardeleanu... Cum te cheamă? Mario Ardeleanu 209. 209. Dar oricum o să vă pun în descriere cum îl cheamă, că link-ul nu știu cum să-l pun, că sunt și eu la început, mă înțelegeți? Ardeleanu 209, dar nu pot să-mi vadă iar de să-ți fac. Cu 2 abonați. Brown. What? Mario? Hai, votează-te, că n-am mai nici... Votează-te, că n-am mai nicio șansă. Nu, decât puțin. Acum am mai zis tu ceva, fii atent. Erai sau nu? Poți să vezi și pe filmare, ți arăt și acum la cameră. Lasă numai. Bă, vino și tu, bă, zici și tu măcar cu cine ești impostor, ca să nu mă omoare. Nu de alta. Impostor sunt. Taci din gură că tu erai. Nu eu sunt. Nu, decât puțin. Giur, pe cine te face dacă sunt? Dacă ăsta nu face aici... A făcut, mă. Deci, Eu mă fac mai curioasă. Red nu e impostor. Bă, deci uite-te la cameră. Ia mă, stai. Stai că mă uit mai ia. Bă, arată în jos, arată în jos. Stai. Arată mai în jos. Da, bă, nu ești. Cine te-a votat? Cine te-a votat? Alb. A, e alb. Bă, nu, cine a zis că ești impostor, te întreb eu. Alb. Stai să dau emergency. Bă,
Stai că eu mă duceam în altă parte să dau emergency. Așa. Bă, este aici, este la admin, fără. Vreau să dau report. Impostor. Are rost. Și-a lăsat un meu numărul, deci fii atent. Și-a lăsat numărul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da, bă, are 10 cifre. Care sunt și la o judecată. Ce-mă fute să mă pe mine să rămân. Bă, Mario, să fie un mecizi, că... Mario, să fie un mecizi, știi de ce? Pentru că e white și cu pink. Dacă pink nu-l votează pe alb, este... Da, nu l-a dat pe alb. Cel care l-a votat pe roșu. Stai, bă, trebuia să zic bine după meciul ăsta, dar sigur o să mă omoare pentru că am zis că e el. Mă înțelegi? Fug, du-te. Ia uite-l cum vine omul meu după mine. Papa, festival? Hai că am scăpat de el, dar mi-e cam frică. Mario, zi dacă vine în electrică, omul. Nu vine. Ok. Că nu vreau să fiu mort. A venit. Da, sunt mort. Putem să O să închidă ușile și o să dea vent în continuu. Da, ce ți-am zis eu? Ba nu, what? Nu era white. Eu dau startul, perfect. Așa am revenit. Ce bă, tu închisesei filmarea? Da. Păi de ce? Bă, tu de ce ești un extraterestru? Nu știu. De ce? Păi ești doar un extraterestru, nu te plimbi. Cum să mă ca un extraterestru? Ce e ca în skin normal? Vrei să-ți trimit poza. Da, trimite-mi. Sau uite-te. Ia. Stai mă că nu mă văd. Bă, unde sunt? Extraterestru ăsta nu tu ești. What? Bă! Ia, acum mai... Ia, mai arată și acum, ia. What? Bă! Dă-mi un minut să te... Stai să dau start, că am uitat să dau start. Mi-arată 0 din 10. Bă, păi înseamnă că ai tu lag. Sau nu știu. Una din 2. Da? Mi-a dat... Băi, ți-ai că pun pauză că e și eu. Și revenim Bine după ce... Gata, băieți, am revenit. Mamă, bă, ce speed mare a dat ăsta. Speed trump. Dar vreau să mă... Bă, vreau să mă fac și o altă culoare. Cremate. Mamă, bă, dar nu râdeam să mă duc. Am touch vizibil la weapons. Weapons. Hai pe vin. Bă, la mult nu ești. Vrei să stăm amândoi? Mi-e cam frică cu tine, dar hai. Am un task vizibil la storage. Păi atunci e perfect. Hai la storage. Atunci e perfect, stăm amândoi. Stai cât de departe vrei tu, ca să vezi că nu sunt impostor. Da, noi și aia amândoi. Haide. Mă, ce m-a speriat. Ce-a crezut că m-am omorât. Da, bine, n-avea cum că... Da, mă înțelegi. Bă, Amoji nu e că a fost cu noi tot timpul. Da. Știi ce înseamnă safe, nu? Da, În siguranță. știu. Mamă, bă, stai că m-am obișnuit cu culoarea dark green și am crezut că sunt eu. Ok, hai dark green. Am să zic asta. Bă, să știi că pe dark green nu prea l-am văzut. Știi?
Bă, pe Dark Green chiar nu prea l-am văzut. Am pierdut meci. Ei doi erau, fii atent. Nu l-am pierdut, mă, ce-ai? Ce ți-am zis? Nu, că ți-am zis că pe ăsta nu prea l-am văzut. Unul din... Auto, bă? Bă, dar... Îi dau kick-ul ăsta, bă. Fii de notă kick. Bă, de ce nu mai dau eu startul? A, stai că era pe altă mapă, aia la altă mapă. Hai, mă fac și eu așa. A, bă, du-te naiba de baterie. Așa. Păi da, se... Îmi pun și căciulul ăsta în cap. Autole, a, stai să-mi schimb și Nu pe. mai ai baterie la telefon. Ce? Nu ai baterie la telefon. Bă, am 6%. De ce? Se trebuie la încărcat. Bă, el am încărcat. Băieți, mai stăm și noi un minut așa, până la 17 minute și încheiem video, că este prea lung pentru primul episod. Aproape 14 minute. Mai am nevoie de 5 secunde să am. Așa, cremate. Bă, dar nu mai am noroc deloc să mă dea impostor. Nu pe bune că eu nu mai am deloc noroc să mă dea impostor. Mama, n-ai bafit. Este în siguranță. Băi, după ce terminăm meciul, atunci oprim și filmarea. Hai că am revenit. Poți. A, tu ai stins filmarea, mă? Da. Ai oprit filmarea? Pauză. Am trebuit să pun pauză. Da, e Kian. Cyan, scuze. Pardonez-moi. Ui. Red? Oh, ia, ce faceți, prietenii mei? E, ce să mai, mă? E Black cu Cyan. Black and... A, bă, hai pe Black toți. Ce naiba? Mamă, chiar te-am votat. Știu. Dacă nu e negru, e verde. Cum să nu fiu, mă, ce-ai? Bă, mai facem un meci, că s-a fost prea. Nu lasă el. A, nu? Mă, fugi. Fugi, Mario, că te omoară ăla. Purple. Purple. Ba nu, că l-am văzut la mine de când făcea scanul. A, da? Băi, eu cam cred că e Dark Green, sincer. Și eu. Mi-e cam frică că e cu mine Dark Green. Ce, mă? E cu mine Dark Green. Eu deja țin buton de report de tine. Vă ține-l... Apasă-l. Unde e? Apasă-l, înțelege? Că am închis toate ușile și mă urmărește. Apasă-l. Nu pot, că pierd de în cafeteria. Gata, am ajuns eu. Na, stai că am dat deja un de-asta emergenție. Oricum, măcar noi doi știm că suntem safe. Da. Ca amândoi am făcut task-urile vizibile. Ce orange, mă? Cine-s mă orange? Maron. Da, bă, dar Green caut o scuză ca să... Nu te cred. Bă, oare o fi ăsta? Da, bă. Băieți, oprim și noi aici episodul. Da, tipul pe
episod de astăzi. Nu uitați să dați un subscribe și să bușiți butonul de like. Pa, pa!